tare prieteni, sunt aici împreună cu băbuță. Bă, nu mai da mine eu, că mi-e gheață. Am văzut să mă mori, că dacă omori o găină, ce omori? O oaie, nu? Ceva. Îți dă are. Ia omoră. Păi să vedem dacă altele. Nu ne dă. Nu-ți dă? Păi la început a zis că nu. Și fomină pe aici să mergem la minat, să mai găsim câteva diamante? Să facem un glob? Păi stai să ne luăm și dirt. Niște dirt, că poate din de lavă. Poate dăm. Și stai să-mi iau și eu. Să-mi iau și eu târnăcopul și a găsit el niște diamante Da, și... e seria mea. Hai că fac un loc de diamante. Am găsit și eu două, nu? Mi se pare că două am găsit. Da. Și el a găsit el multe, 8 la un loc, cele mai multe, că se poate. Să nu... Unde e mina? Păi vine aici să fac un bloc de diamant. Nu mai fă... Ia fetnic. Ce putem să facem cască? Să-l facă ce? Sau lasă-l, nu mai facem. Nu mai fă... Domn tot, unde e mapa? Aia... Mina. Ia să niște dirt. Tu stai să pară. Din alea, 4 mai multe, avem doar, avem 4 patră. Stai, mi-ajunge 4, ca să dăm de lavă. E mare mina? Eu am auzit și eu că la stratul 11, cam așa se găsește diamante. Unde ești? Dacă îmi dau pe teleport. Eduard și Ador s-a băgat. Unde ești? Uite, Eu nu știu. Ai făcut toate, mie de ce nu mi-e? What the fuck? What is this? Diamante! Stai să spărgem pe lângă ele. Sparge pe lângă ele. Pune acolo, dă-l. Să spărgem pe lângă ele după că mai ai făcut. Mai e lava aici? Mai e lava. Că mai e lavă. Vreau să fac multe diamante. Și eu am 6 diamante la tu, câteva de la 2 diamante. Da, 2. 3 diamante. 2 am văzut, de ce mici? Da, 2, 3, acolo. O parte și lava. De ce m-ai dat mine după trebuie să mă... Bă, nu, uite-l. Are armă, are armă. Os și un glonț e destul de bun. Diamante? Bă, extrem de multe. Am găsit ceva. Ia, umară. Extrem de multe. Uite și aici. A, păi nu-i corect. Păi eu le-am găsit. Facem și noi armură. Mai eu am găsit aici niște runele. Câte ai? 13. Bă, eu am văzut ceva aici. Ia ce cred că. Haide. Ia uite. Bă, Bă, mă duc să las diamantele astea, că mi-e frică. și poate le cer de... Până să mă aprind de videoclipul acesta, m-a stat scoate și a găsit 10 diamante din altă mină. Unde e mina aia? Bă, dar am n-a fost mine. Bă, am luat glonțe de la omul ăla. Un glonț. Da, e modul meu. Bă, mamă, o mare spune. Cine? Poate nu păi și mi-o să că eu mă lupt cu ăsta. Dacă o să dau. Ia, dă și mie. Păi stai că nu pot să fac nimic. Cred că vine aici. Uite și eu fac în aici. Păi dacă e cineva la noi la ușă. Cine? Nu?
Bă, mie mi-e frică, poate pierdem diamantele. Da, stai puțin. Câte ai? Tu câte ai? 13 și cu... 13? Da. Și o 6. 23. Și pagle și pe alea. Avem 29 de diamante. Of, lasă-mi eu pe toate. Acum, Bă, o să-mi pun toate astea. Poate avem nevoie. hai la să nu avem. Putem puțin. Tai cum nu tai cu turnul copil. De ce? Nu am să mai fac. Am făcut toate până tot cum nu știu să mai fac. Știe el un mod cum să intre cu din ăsta. Dacă vă arăt mai de avem nimic la câte ne trebuie. Sau mai să mai lungă. Facem armură? Vreau să fac niște bețe. O stai să mut asta de aici, că poate închid videoclipul din greșeală și după vă supărați. Nu facem acum. Ce vrei să facem? Facem așa doar o sabie. Unde ești? Uite, facem drujbe. 2 drujbe. Ce faci? Drujbe. S-a băgat drujbe? Uite-le. Și 2 săbii. Vino aici. Hai că le... Fii atent că... Prieteni, dacă vă întrebați ce suntem noi, frate, suntem și prieteni, dar suntem și rude. Vezi că e acolo. Vezi că ți-am pus o drujbe. Nu vezi. Nu cred. Și o sabie. Da, ți-am făcut 2. Puneți-le cu le. Ia uite-le. Câte de mici ți-am dat. Pune-le aici. Așa și ai dat să vă te lumini. Bă, dar eu de ce am atâtea de multe de-astea? Am și os. Vino încoace. Tu și data repede. Tai mai repede ca un topor. Creeper. Vine să-l batem. Bă, eu nu mai am viață multă, trebuie să mănânc. Nu e nimic. O facem pe Ce are, mă? Fac rachete. Bă, ce are, bă? Pericol cu GTA 5. Nu Îmi mai știu. trimite mesaje. Da, îmi trimite ele să mă uit la ele, dar când mai face live cu Fizem, cu Mafia, cu nu mai nimic. Mie nu mai îmi place. Ia te-ai cu grupa, hai să te cu grupa să vezi aici. Pentru ce nu trebuie lemn? Nu mai știu, ia te-ai cu grupa să vezi să vezi. Bă, am găsit ceva pe jos, iau. Ia te-ai cu grupa. Ia. Era șmecher dacă... Tot, Stai, mai repede. Parcă șchef pe creativ. Da. Mai trebuie de te-am pe creativ. Hai dai încoace. Hai mă știu, Prieten, să nu ziceți că am găsit diamantele alea, că după că am dat pe creativ le-am pus noi, dar și după le-am luat. Hai nu știu unde m-a spawnat, dar Chiar că e la adâncime mare. Mai mergem în mina aia? Unde ești? Dă-te pe la mine. Stai puțin. Stai că la Vreau să caut aia de unde m-a spawnat pe mine. E doar jador. Uite-te. Mă duc Unde acum, am 2 blocuri acolo de gold și vreau să le iau. Și mai am și acolo ceva. Bă, dar n-am găsit iron deloc. Nu. Eu vreau iron, să ne știu. Deci ăsta mi l-am făcut eu crafting table-ul ăsta. Da, am făcut eu cu iron. A, ăsta de aici de ce? Da. De aici m-a spawnat pe mine. Mi-a luat o asta e mina aia, dar ai găsit tu 10 diamante? Nu găsesc pe la mine. Unde ești? Aici am, uite ce-am găsit. Turnăcop nou. Mamă, dacă-l vedeți, ăsta e al meu. Dă-mi-l mie ca să îl arăt. Păi da, e în chestia acolo. Să nu uit, dar mi-l ai mie. Ia uite-te. Uitați-l. Șefia din acum a dispărut. E foarte ușor. Turnăcop. Gold. Facem un explorator Nether. Ce? Facem un Nether? Facem un nether? Păi stai să-l deschid. Păi, luăm asta? Acolo, nu avem. Hai să luăm un turnăcop de diamant. Păi eu am. Sau nu e de aia. Ia să încerc cu asta. Poate merge. Nu, că îl distrugi de tot, că astea toate bucățile astea ne trebuie. Nu! Vine după mine, hai. Sau așteaptă-mi aici. Până atunci. 3, 2, 1 și... Trebuie să fac de diamant. Să aduc și eu. Stai aici. Trage cineva mine. Stai tu aici să-mi dau tu pe la tine. Stai tu aici să-mi dau tu pe la tine, că poate nu mai le găsesc. Venim și facem portalul spre mele. E Clipper. A, nu e Clipper.
Ne trebuie și un prinde în stil. Să punem eu înainte ca să... Mie îmi place asta, că eu înainte cu ăsta puneam ca să fac lucruri, că nu-mi plăcea torsele astea. Poate că eu n-am, că poate mai intrăm în mine. Să fac acum 2 târnăcoape de diamant. Târnăcopul ăsta, dacă facem 13 diamante. Dacă facem 11 like-uri, nu? Le arăt modul cum să ia târnăcopul ăsta. Nu știu că le arăt. Am jurat treaba. Ajută. Dacă facem 11 like. Lavă. Lavă. El a avut 10, el a avut 11. Lavă. Oprești? Nu. Ți-ai apă. Mor. Dar să-mi dau te pe acum. Am murit. Mă duc repede să ceau itemele. Haide, să-ți... Prieteni, stai că intru din nou înapoi pe el. Ne scuzați pentru această problemă. Stai că tai. 11 minute și... Prieteni, am revenit. Stai că pot să dau la el acum. Deci pe creativ dat. Oh. Nu sunt mă. Ce ai? Hai, mă duc. Teleport. Ai stat în lavă când ai murit? Nu, sunt aici. Uite pe aici. Când ai murit, ai stat în lavă? Nu, am ieșit. Unde ești? Aici, în partea asta. Sabie. Sabia? Târnăcopul ăla, la care ai diamantele. Uite. Uite aici lucrurile. Uite lemnul. Uite sabia. Sabie. Hai repede la mine, să-ți dau alea. Hai că mor special, nu mai dau bă. Prieteni, mă enervează rău astea. Să vezi prieteni comentarii dacă jucați mai grav. Eu să întâmplă asta. Le fi. Uite, ia și târnăcopul în spate, hai. Acum îți face... Obsidian, nu? Bă, n-am luat târnăcop. Dacă reclam aici în el. Da. Îl pun în loc la ăsta. Chiar nu știu ce. Ne trebuie să... Târnăcopul ăsta cum face? Așa. Târnăcopul acesta. Pe ăsta nu e băgat, e modul, nu. Modul? Scuze. Bă, nu distruge cu mine, distruge la altul, că distruge în greu așa. Îl distruge mai repede. Nu, distruge mai greu. Hai la 3, 2, 1. Bă, mie îmi place rău astea. Tu ai mâncare? Da, mi se face în inventar. Nu mai am. Că am murit și am pierdut-o. Uite că am aici, mâncare aici. Ți-am pus înapoi. Bă, uita să-mi iau. Bă, zici că sunt în lavă la mine dacă te uiți. Nu zici. Nu prea zici. Câte de bucăți ai? Aruncă-mi-le pe ale 4. Fac, mai ne trebuie unul. Nu așa, uite așa. Oh. Prietenii, de când nu mai m-am jucat Minecraft. Câte? Am 2 luni de când nu mai m-am jucat. Bă, stai să luăm chestul ăsta. Îl luăm. Bă, puțin care e aici. Pentru mine. Are armură. Bă, am găsit casca. Și-am furat-o. Păi și eu am armură. Am mai multă viață ca ție. Bă, doar casca am eu. Eu sunt pompier. Zici că e pompier chiar. Tu zici că e pompier acum. Ia. Noi suntem acum unul lângă altul. Păi dacă se aruncă Nu trage. stai că eu așa. Am luat bulgări. Am vrut să iau eu, nu-i corect. De ce mi-ai furat pe toți? Dă și mie 2. Nu face nimic. Și știa să beau. Ce la face la mine? Am mâncat-o și am scut. Ia uite, am scut. Ce? Nu mai poți să-mi dai cu viața așa cât de mult. Ia, dă-i una. Dă-i una să vezi cum... Dă-mi toate timpul și dă-mi una. Ia. Ce? Deodată mi se încarcă viața înapoi. Pe ce e aia?
Am scut la injecții. Hai, dar nu mai da. Hai că iau după și te tai. Brrr. Unde ești? Nu ai voie să dai pe. Ai zumbalăi. Ia hai să omor măgăină. Stai, nu mai da. Nu mai dau. Am fugit. Bă, nu e corect să dai pe. Dacă mai vrei să pe, mă dau să bată. Păi și eu te pot. Bapă. Am găsit. Bă, mi-a dat ceva. A, lună. Dacă mă prind. Dar, păi dacă nu știu, eu aici și mor. Mâine dacă se face cineva Stai puțin. Stai că-ți dau timp. depinde, dacă vrei să jucați pe telefon din ăsta Minecraft, nu o să meargă să-l descărcați de pe magazin Play, că trebuie să băgați bani, știi? Și există o aplicație pe ăsta, cum se numește, pe Google și scrieți Happy Mod cu Y, cu 2 de Y și după scrieți Happy Mod. Hai, dacă nu găsești să învăț. Nu-ți da, nu-i corect, nu mai mușu zău. Dacă mai dai te la mine, Bă, cred că cam asta aici și cu acest episod. Unde ești? Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la acest canal, să apăsați pe butonul de like și îți dau bătaie. Pa, pa!